Iacob Iisus de Teleovra, Iisus Mântuitor al cerurilor, balaur, care gândea ca omul. Și ăsta merge, că vrei să sfințești capa aia? De ce sfințește? Și l-a zis n-ai tu pe și s-a dus și a sfințit-o. A sfințit-o Iisus Nazariteanu și era plină de gunoaie. Și balaurul s-a ridicat în sus și când a aruncat cu mâna o stupire nemaipomenită, apa scurgea cristalină la vale, cum nu s-a mai pomenit. Că dacă ar fi văzut el cu apa să vadă cum a sfinit, au fi văzut-o, nu mai întors capul să vadă. De Iuca, Iacob Iisus, cum scrie Dumnezeu, aici este identitatea la care am plecat de la Cereți, am plătit taxă de matriculare, am legat cator, am dat corpul meu Dumnezeului care plângea că l-a violat din nenta aia de Sevda, care a deschis timorul. Sevda cine era femeie sau băi? O femeie din tempora care neagă. Și l-a violat pe Dumnezeu. L-a violat pe Dumnezeu ăla de acolo, plângea. Atunci am dat corpul meu, a zis pe mine, de ce nu m-ar viola și pe mine ăla? Sunt cel mai tas. Vai, ferească Dumnezeu. Păi și dacă vă violează, acum ajungeți la știrile de la ora 5, la ProTV. Ce să mai violeze? Nu vezi că m-am făcut babă bătrână? M-am deghizat, m-am făcut... Ca să nu vă violeze nimeni. Și mi-a zis, nu vezi că un dinte, fizionomie de... Așa, Dumnezeu. Cum vine Armagedon. Este exact Armagedon care se joacă aici, faptul consemnat. Cum vine Robin, Batman, Roger, Roger. Batman și... Torginul urmează, dacă te știu pe tine ce urmează Torginul. Lucrează Torgea 2 de-a nebunit, la minus, moment vesel. Ascultă, viitor. Moment vesel, minus 118 tectonic. Știi ce e? Aoleo, ce gata, că au murit oameni de acurs strânge, au murit nave, programe ca să lege ca tonul la Frangulea Maria. Ăsta fiind Batman. Să vină, să vină. Nu e lecție despre univers și despre Dumnezeu. Dar să știi că e interesant, dacă aveți n-ar asculta, dacă puteți să veniți. N-ar fi informativ. Da, așa, bravo. Legat mai departe. După care, da, nu sunt oameni răi. Robin, Batman, Robin. Păi Robin cu Batman nu erau supereroi și... Nu drăguță, că astea sunt la jucării de standard se numește temporalul. Uite, codul nou. Gen, Imperiul nou. Hai te zic cum e. Standard. Centaurian 20 Centurii Fox. Astea sunt standard. Adică limită funcțională într-o jucărie metică pe baterie. Pe baterie, am dat nu știu unde asta. Așa, după care vine Centaurii 22, aici este atacul care atacă lui Daru. Centaur n-a zis că era câinele ăla? Nu știu, a zis forța neagră de aici. El face parte din linia aia. Da, aici sunt stele, planete, istorii, materie. Păi se văd. Păi sunt în altă parte, sunt în altă parte. Sunt pe Drucia, așa stau aici. Asta e la creația cartei de Drucia, Dumnezeu al forței Druciei. Știi, între Biserica Constantin și Elena, plus fostul din noi care l-a demolat, în curtea aia interioară, între două blocuri, blocul de pușcărie la cenușiu, blocul de pușcărie. Mă pușcărie nu fac ăla, avea o mâncare, auzi, păi așa a zis oamenii, că asta e visul unui pușcăriaș. În Norvegia, Finlanda, încolo, în nord. Nu-i bine să acuzi un om, nu-i bine să-l acuzi, să-l corectezi. Nu-i bine, chiar cât de l-am făcut, dă-i rău la parte și cum continuă cu el. Eu am zis, hai dom'le, ce să-i omori? Rașa legea de suflare omenească. Dar i-ați salvat dumneavoastră. Da. Deci, biserica Tudora de posesie temporală a scos act. La Tudoran a fost aici catoarele tricâi. A fost codiță care m-a bucătat de mare forță. Diavoliste. Lumea diavolului este extraordinar de frumoasă. Plină de cazinouri, distracții cu... sau nu? Nu. Măi, ara, ce ați văzut voi ce arată, ca să nu vă apropiați. Sunt niște nume ce aprinse prin relado. Deci, cum vrei tu să fie? Cineva zice, dom'le, să fie așa. Are de la Fonte, să numește asta, tatăl lui Sevda, aia e cel mai... Sevda care l-a violat pe Dumnezeu. Da, l-a pus eu și plângea săracul, zice, un bătrân, am ajuns. Ca moldovenii fac ăștia. Am ajuns pe care. Și atunci am dat corpul meu, am cumpărat cer de solor, am închis cerul ăla și am deschis un cer numai pe tub, furcă, imetrie, nu mai știa ei. Cum a ajuns asta? Atunci au auzit de dumneavoastră. Nu, eram subordine, am șeful îngerul. Citea pe actul meu șeful îngerul. Zice, nu-i voie să lucrezi lumea, e plină de atac. Așa, zice că dacă mă învingi pe mine, stai așa, mamă, ce-am luptat. Bine, m-ai învins. Da, poate că s-a lăsat învins. Față în față niște puterii. Adică, cum... Cu mintea sau... Da, cu forța din mână. Energie, forță, gândire.
Gandalf ce se mai bătea și avea un staff de la un Da, a băț. fost adevărat, băiat? Gandalf? Nu, poate și ăla. Și ăla s-a metamorfozat, a fost... Asta a fost adevăr și a zis, bine, vreau să văd și eu cu pământenia. Și avea și de uile, cumpărat tot eu, dar cât memoriile, Doamne, zic să supraviețuiesc și ei și ăștia. Mă, măcar un timp. Acum spune și tu, cât a trăit omenirea asta? Anul 22.000, anul 205. Am distrus, am recuperat o lume divină și am închis-o. Ați sigilat-o? Dar la albul nu le distruge, nu le distruge. La câinele la alb de acolo? Da. Ba, da, zic că nu l-am distrus. L-am legat la travă. Auzit că vorbeați de el, sau uitați-l. Se uită la noi. Ăla e Robin. Robin Pusta. Robin, ajutorul lui Batman e sau? Da, din lumea asta de aici, de la mort. Era puternic, tare puternic. A avut un accident, apoi a fost desprins așa, scrie eu. Vezi, fata aia mea, respectele aia negre, a lucrat cu tractorul negru al puterii copii. L-ați reparat? L-a reparat. De la zi, adică... ca să nu se vadă cicatrice. Da. A, deci de asta au câinii pete, că i-ați reparat dumneavoastră și i-ați vopsit după? Da. Pe muia, era omul la fel ca tine, tata, a avut accident. Și... Un om nu e un câine. Da. Da, păi asta e că vrea să te omoare acum. A făcut aranjamentul cu copilul ăla. De asta mușcă ăștia, că se răzbună, cum ar veni. Da, mă, săraci. Încearcă și ea. Da. Ăla mănâncă biscuiți. Auzi, eu unul aici sus, dar l-am cumpărat eu băbia, chiar așa că m-am văzut pe voi, vreau să-i am și eu băbile. Este unul Radofic, aici, a avut cheie de carte, ascultă, a avut cheie, hai să vorbiți mai repede. Spuneți. Începe slujba aici să... A avut cheie de carte, din hârtie, materializată, om. Are fabrică de uzină. Din hârtie se face totul? Păi, a pus și din hârtie. Păi și copacii din ce se fac dacă din hârtie se face totul? Păi aia este comuniune de... Din frunze. Nu lucrează numai unul, mai lucrează fiecare care are misiune. Fiecare ce poate, cum ar fi. Zidul ăla negru, hai să mă mușc. Oricum nu scap cu viață. Eu am sărit la băiatul ăla, că erau de la mine, de la Trausca, a venit cu o mașină de Videpa să ia șeful de la Trausca. Corpul meu în Ingheric, ăia au venit. a venit Videpa, 10 lei, am avut 20 de lei și eu îmi moneu, adică ultimii bani care aveam la mine. Și am zis, uite, 20 de lei, că mai vin să mai dau, îți dau 1 milion. Că restul aveați în seif, care... Care să iei, că am avut o grămadă de lucruri de valoare aici. Și le-ați dat la oameni. O sacoșă de bijuterii mi-a luat norme, așa, tot eșeți un elefant magic. Nu mi-a dat voie să Elefanți magici. Nu mi-a dat voie să folosesc magia. Nu mi-a dat voie să folosesc nimic. Ca Dumbo, de-aia cu urechi mari și zburau. Să nu plec de pe sistemul nostru, să nu plec. Dacă pleci de aici, cu noi ai terminat prietenia. Te duci acolo și ai grijă de ei. Te privește ce faci, vezi? Acum cui ceri ajutor? A spart sării de la Azuga, dar de buci, tot codul ăla, de Tugha. Credeți în codul Da Vinci? N-auzi, bă, că toți au coduri. Nu știu cum e codul Da Vinci, trebuie să le explice cineva și imediat. Da, vreau să vă întreb de poarta care a apărut acolo, la Sfinx, poartă temporară, și aia e adevărată? La Sfinx, în Bucegi. A apărut ceva? O poartă temporară, s-au aliniat nu știu ce stele, au făcut acolo. Era un nene care dădea informații de-astea. Cu sin de X, dă nu știu ce, chestii de-astea. Matematice. Deci și el știa, de asta explica. Cheia de la Predeal a fost predată de Roger Murta. Roger Murta. Ascultă-vă cum e. Da, vă ascult. Deci, ele aparțeau unui trafon. Au preluat Transfer Gărășanu, Rodney, Negoiță. Mergem? Negoiță. Au preluat Bucigi, au preluat Ciuc. Bereaciuc, au luat-o și Timișoreana. Păi acolo, păcălos Robin ăla a cerut voie, dar nu este un om cinstit, adică cinstit este el. Și-a spart Azuga. Diaconescu? De asta și-a cumpărat el limuzină, din banii care a făcut acolo. Are și elicopter ăla. Vor bani, sau la rând și așteaptă bani pe toate codurile de piraterie care le-au dat acum miliarde de ani de sute. Sunt 770.000 de coduri de piraterie. De ce scriu așa de mult? Fiecare cuvânt înseamnă bani, am știut doar un cuvânt. Și The Pirate Bay ăia făceau multă piraterie și au închis. Cu torente, cu downloadează film. Și n-a intrat nimeni pe poarta aia? Ba da, s-au dus peste ei și i-au închis. Au făcut ceva. Da. Mergem și noi. Da. Unde vă mai găsim dacă e să... Aici? Uite, vezi? Uite-te acolo. Uite, răsare soarele. Uite, da, uite, dacă te apropii aproape și îți concentrezi, dai să vezi. Nu poți să mă duc acolo să te explic ce este. Fiecare imagine și pe urmă o vezi și tu. Și acolo este o parte temporală, a fost falta timpului, a fost atacată. Religie, și am învățat acum de religie. Le-am recuperat eu, le-am recuperat. Gata, mergem. Da, hai.